Sunt aici, în centrul Chișinăului, la Piața Mare Adunări Naționale, lângă aceste vagoane identice cu cele în care au fost deportați ai noștri. Străbunica mea a fost ridicată în noaptea de 6 spre 7 iulie 1949 și trimisă în Siberia. În spatele meu am martorul mut al acelei tragedii. Atunci a fost unul dintre cele mai mari valuri de deportări. În noaptea aceea au fost deportați peste 35.000 de oameni din Basarabia. Au scos din case familii întregi, bătrâni, femei, copii, inclusiv femei însărcinate. După ce li s-a confiscat tot ce aveau, i-au îngrămădit în vagoane pentru vite. Aceste vagoane nu aveau ferestre normale, doar niște deschizături care se crăpau puțin și se deschideau doar din exterior, ca să nu poată scăpa nimeni. Aerul era irespirabil, nu aveau apă sau mâncare. Iar vagoanele erau pline de balegă uscată, nespălate, cu un miros greu, fără condiții sanitare, fără intimitate. WC-ul era o simplă găleată pe care o foloseau toți din vagon. Oamenii erau tratați mai rău decât animalele. Drumul spre Siberia a durat săptămâni întregi. Ajunși acolo, au fost siliți să muncească în păduri, la drumuri, în ferme colective, în ger la minus 45 de grade sau în arșiță la plus 35, plus 40 de grade, adesea fără apă și fără mâncare. Mulți au murit de boli și de foame. Singurul medicament pe care îl primeau era permanganatul de potasiu. Ăla era bun la orice. Dacă te durea capul, piciorul sau burta, în afară de uneltele de muncă, nu aveau nimic. Oamenii nevinovați au fost condamnați la chin. Mureau de foame, de sete, plini de paraziți. Cei care au supraviețuit au trăit ani întregi departe de casă și au pierdut absolut tot. Casele, pământurile. Dacă ai posibilitate, te invit să vii și tu aici, să vezi aceste vagoane transformate în muzeu sub cerul liber. Intrarea este gratuită. Să venim aici să ne amintim prin ce au trecut bunicii și străbunicii noștri. Să le comemorăm amintirea. Să arătăm că ne pasă și că nu i-am uitat. Ce foame organizate, ce deportări organizate. Și tot, ca să intimiteze. Am fost numit toată viața dușmanul poporului, am fost arătat cu deștul și era ca o pedeapsă. Le dădeau o căldare de apă pentru tot vagonul. Și le revenea din căldarea cei de apă la 50 de oameni, câte o cănuță de apă le revenea la fiecare. 26 de zile au mers până la Irkutsk. La kilometru 22 era o întreprindere de tăiat lemn. Și acolo eu debarcat pe a mei, care eram din satul Măcărești, raionul Ungheni, tata meu și bunica. Tata avea 14 ani și bunica avea 61 de ani. Au fost deportați. Motivele au fost disenate de dânsi, au fost duși în astfel de vagoane, câte 50 de oameni în 50 până la 60 de oameni în așa vagoane. Părinții s-au maturizat acolo, mama de la Bucovina a fost deportată și s-au întâlnit acolo în Siberia, la kilometrul 20. S-au căsătorit și m-au născut pe mine la 11 decembrie 1955. Tata meu, înainte de a se căsători, nu mai a avut fotografii, dar s-au pierdut. Tata a fost deportat în satul Măcărești, raionul Ungheni, 14 ani. Dar l-au scris în documente de 15 ani ca să aibă drept să-l deporteze. Pe bunica avea 61, dar au scris-o cu un an mai puțin, 60 de ani ca să aibă drept. Și casa au luat-o primărie, colhoz. I-a fost confiscat averea? Au confiscat complet. Era cal, căruță, vacă, oi, tot ce avea, instrumente, tot i s-a confiscat. Când s-a întors înapoi, casa era distrusă, acolo pe locul ce l-au făcut graj de cai. Noaptea au fost ridicați. La ora 2 de noapte au venit o mașină cu un agent din sat și câțiva gardieni de la raion. Atunci era satul cu raionul Nisporeni, acum suntem cu raionul Ungheni. Și acești gardieni cu câini li s-a spus, aveți la dispoziție jumătate de oră ca să vă pregătiți, sunteți deportați. Ce înseamnă să vă pregătiți? Strictul necesar.
la ora 2 noapte, sculat omul somnoros și... Îți permite, de exemplu, de luat ceva grâu cu voi, un sac de grâu? Permitea să iei haine de vară, haine de iarnă, tot drumul mers 26 de zile până în Siberia. Fost înghesuiți în vagon. Pe drum mureau permanent, care mai slabi, mureau. Și la stațiile mari strângeau morți, puneau în fața gării acolo pe niște stelaje. Cu toate că au fost cazuri când și-au fost aruncați morți pe fereastră, dar în majoritatea cazurilor au fost așa. Vagoanele în care au fost deportați părinții și bunieii au fost așa identice, da, cu astea. Eu văd că ele nu au geamuri. Da, aici mai era încă grede. Ca să nu poată ieși, să nu poată sări. Erau semi-deschis, semi-deschis, așa. Și oamenii din vagon se apropiau aici și pe rând stăteau și respirau. Că eu scriu acum o carte care e aproape 80% gata, încă n-am tipărit-o. Deportările din Valea Prutului, satul Măcărești, Costuleni, ca așa denumirea oficială a cărții, așa scrie. Mama și cu sora, ei au fost deportați din regiunea Cernăuț, satul Colencăuț. Pe urmă s-au căsătorit, m-au născut pe mine și eu născut Enache Victor Gheorghevici, născut în Gulagul Siberian, la kilometru 92, raionul Ciunsk, regiunea Irkutsk. După moartea lui Stalin, li s-a permis să se întoarcă în Moldova, dar nu în locurile de unde au fost deportați. Statul a fost nevoit la 30 de kilometri, 35 de kilometri, în satul Boldurești, raionul Nisporeni, s-a dus acolo și lucra acolo ca tractorist. Sâmbătă și duminica venea acasă, mă vedea pe mine și mama și familia și se ducea înapoi. Când i-au deportat acolo, i-a spus că pe viață, gata, faceți-vă aici bordeie, trăiți aici pe viață. A defrișat pădurile, erau pus, înțelegeți, femei mai bătrâne, mai tine. Mama era de 18 ani și era nevoită să se duc staie cu toporul, crengile de la copaci. Bărbații tăiau practic cu beschia, tăiau copaci. De unde știu eu toate astea? Eu știu, deoarece toată viața, după ce ne-am întors la Moldova, prietenii și mai buni din familie erau tot așa care au fost deportați. Eu eram încă copil și eu trăgeam cu urechea, permanent ei povesteau, adică se reaminteau ce-o tras acolo și se întâlneau, stăteau de vorbă, plăijeau. 30-40 de grade era permanent, chiar câteodată și mai mult de 40. O crimă împotriva umanității care este greu de apreciat și nu știi cum să o comentezi. Să-ți distrugi propriul popor prin foametare, ridicare, siberizare, asta este o crimă care n-a fost judecată. Ei vor fi judecați pentru această crimă și sper că în viața noastră să ajungem la acea zi, la judecată internațională, să fie condamnat. Dacă nu cunoști prin ce au trăit părinții tăi, bunei, străbunei, nu vei cunoaște cu inima și cu sufletul prin ce au trecut și au supraviețuit, slavă Domnului, continuă în continuare, înseamnă că nu-ți cunoști adevărat suflet și drama națiunii tale. Și nu dea Domnul nimănui, niciodată nu se mai repete nicăieri, în univers nu se mai repete așa ceva. Așa că studiați, aflați și apărați. Crima aceasta, care este inimaginabilă, să o descrii, o asemenea nedreptate, putea să o facă nu oamenii făceau în foc. Ăștia sunt decăzuți din omenii, din istorie, care fac așa ceva și că nici nu merită să-i condamn. Ei trebuie duși la casă de nebuni. Sunt unii oameni care spun că nu-i bine că stau vagoanele aici în centru. Nu-i bine să comemorăm amintirea celor care au fost deportați. Sunteți de acord cu asta? Ăștia sunt evident montați, toți de cei călăi, ca să condamne asta. Adică să spună asemenea aberații. Fiicele, fiorii care au comis crima, strămoșilor sau nepoții, problema lor de viață și moarte, să camufleze, să ascundă, să nu știe nimeni ce crime au făcut. Ei nu-și dau seama, ei cred că așa trebuia să împuși, să omor. Atât de bine au fost dresați, da, el e la serviciu, el lucrează, omorât oameni. Execută ordinul fără nicio emoție. Fără să gândească. Tineretul de astăzi să-l îndemn, să nu uite. Noi nu cerem nimic, nu uitați prin ce calvaruri a trecut o mare parte a populației din Republica Moldova. Eu aș vrea să-i rog să ție minte că istoria, dacă nu se ține minte, se repetă.
Domnul s-a transformat, a devenit scriitor, a lucrat mulți ani cu Nicolae Dabija la literatura și arta, individual scrie și în ziua de astăzi scrie. Listele sunt făcute. Dacă vine, listele sunt făcute. Eu sunt în lista aceea cu siguranță. Că eu scriu, vorbesc lucruri, nu, vedeți că le spun direct, și cu siguranță sunt prim. Acum nu știe dacă se vor cheltui, să ne deportează, că nu ne vor lichida pe loc. Cu siguranță, asta eu n-am îndoială.